Salutare, dragi, bine v-am găsit la un nou episod pe acest minunat canal. Vă salut aici Pinguinul de la Mare împreună cu... Împreună cu eu și cu... Măsii! Așa, bun. Și azi o să ne jucăm din nou Minecraft, episodul al doilea din Minecraft Roleplay. Am rămas aici în pușcărie, nu în pușcărie, poliție. Ce m-a speriat, Doamne! Mă! Alex, eu cred că-mi datorez un băț de poliție. De ce? Mi-ai spart. Cum ți-am stat? Da, am uitat să spun că am rămas fără gloanțe. A, Că i-a furat o albină. Ce albino? Alex, Stai, unde-i? Nu, mor! cine m-a omorât? Aici. a murit. Cine m-a omorât? M-a spawnat, eu. Nu, albina! Cine a omorât albina? Aș vrea să-mi craftez și eu, știți voi, niște chestii inițiale. Cine a... Ne-am făcut o armă. Eu mă duc în mine și faci pa. Și aduc diamante. Nu așa. Ai un băț? Cum se crafta? Așa se crafta. Alex, ai un băț de floriții? Nu. Eu? Da, cineva. Eu am, dar nu vreau să-l dau. L-a pierdut Alex, că ai prădat un cârp. Cum ți l-am pierdut? Alex, dă-mi, că oricând nu faci. Ba da. Multe. Da, cu ce ați vrea să începem să reparăm? Păi, aș vrea dacă ar fi strata, să zic eu, nu? Ai începe să-mi dai bățul. De ce? Fă-ți altul. Nu, păi n-am cum. Chris, nu poți să-i faci altului Peri? A? Nu poți să-i faci altului... Dar de ce eu? Pentru că știu că tu te-ai dus după caracatițe. Și ți se pare că mai am? Nu știu. Nu. Va fi destul de greu să facem strada, dar na. Ia vă cum se face, deci stai mă uite în carte. Ai nevoie de stone peste tot pe lângă și în mijloc trebuie să fie ăsta, black dye. Dar ai mai multe bucăți, nu? Sau numai? 8. 8. Măcar 8. De același tip de asfalt, nu? Da, e același. Deci ai nevoie de multă de caracatiță, mult insect. Are cineva colorant negru? Asta încercăm să facem roste. A, Mai trebuie să Am găsit lupi, adică câini, dacă vrei să-i faci. băi, și fură o albină. Ok. Fură. Fură și mușcă de față. Păcate mi-am pierdut costumul de popor. Cum ți l-ai pierdut? Sine. Păi simplu, Ți l-ai aruncat, știu. Ce? Ți l-ai aruncat pe jos și nu după... s-a stricat eu. E și mai trist. Știi, mi-e trist. Nu vine să pun. Gata, mă duc la vânat. Tu te la fână. Aoleu, ce are? Băi, aici nu stare scorbut. Are rabie. Care are rapie, măi? Hai să ajută-mă. Vine Are acum. vrabie. Și are Frapie sau rapie? rabie. Încarcă! Are pasăre. Ce are, mă? Pasăre? Ce pasăre? Vezi și numai de rabie. Și de frapie. Rabie și Vine cineva să mă ajute sau iau eu singur securi? Mai eu acum vreau să-mi fac și tu niște resurse inițiale. Adică o săpiuță, un târnăcopuț. Uitați-vă pe hartă. Știu, mă, că am alea pe hartă, mă, dar vreau să-mi craftez o sapie ca să le omor mai ușor. ce? Să sufere. Caracatițele. Nu știu, eu folosesc toporul. Bă, dar unde e Dumnezeu? Dă mai mult damage. Unde e Da. Dumnezeu? Da, mie nu mă interesează de viteză, mă interesează de damage. Unde e Dumnezeu? Yeee, mi-am făcut un topor. Hai să făcut, aș vrea să găsesc niște insecuri. Mă uit pe hartă. Văd ce e asta. Am 20 deja. Mă, tu unde ești, nu de faci de multe. Ești acolo. Am și mai multe de fapt, ia. 23. Gata, hai să le lăsăm, că cred că avem destule multe. Da. Da, chiar că putem pe câte 8, da. Ori nu să Ba, încercăm trebuie să facem o mină, dar chiar, că orașul ăsta n-are. Da. Am... Unde? Nu știu.
Am putea să facem noi, pot să Am zic. făcut Teomi, nu? A făcut ideea, a făcut Popa. Popa președinte. Am făcut aici domnul Sfânt, o groapă. A făcut popa prost. I-a făcut o groapă. Ce făcea? A, corect, trebuie să iau stone. A, știu. Mai sunt singurul care observa asta, dar asta arată destul de stupid. Veniți un pic la mine. Unde ești? La secție, așa. Ok, sunt la secție, uite. În fiecare colț vezi că e unde ăsta, vezi? Ia. Da. În fiecare colț, în afară de colțul ăsta, de ce? Nu știu, cred că a suferit niște temeciuri pe noi. Păi de nu se explică de ce aici e gard, aici nu trebuia să fie gard atunci, nu? Nu știu. E primul de ce dai în mine, ce-am făcut eu? Prea Te mult. băgai. Ce n-ai făcut, e întrebarea. A, da, Da, tot timpul de asta. Așa, bun, revenind. Eu luăm niște piatră. Episodul 1 luăm piatră, nu? Cel mai trist episod. Acum vreau să vă zic ceva celor care vă uitați la acest episod. Dacă doriți voi să intrați și nu uitați să îmi trimiteți un comentariu sau să-mi trimiteți un e-mail. O să vreau să eu în descriere de ce să trimiteți. Bun. Domnul Regățușcă cu păr. Wow. Acolo mă, eu am luat cărbune și pot să fac o torță. dar ăsta din ce e făcut ăsta? Yellow concrete? Da, Da. domnule, puteți să dați o cred. daie de caracteratiță. Acum o să vă uitați la mine cum sunt aici în chior și încerc să mă uit la țetări unde doamne e aia. Puteți să-mi dați o daie de caracteratiță. Va fi ca în rest să facem yellow concrete. Avem nevoie de yellow concrete powder, de un basic chemical tank cu steam sau water vapor. Ce? Și avem nevoie și de chemical injection chamber care are și energie în el. Mă, tu la ce doamne de uiți? Domnule, puteți să-mi dați o daie de caracteratiță. Noi facem niște concret, niște Pe yellow... nu, pe eu am văzut aici e o rețetă și Mă, vrei să... nu vrei să... Vrei să zic ce m-a învățat bunicul meu din... de unde vin eu? Că o să fac... Bine, ia calamar, că caracatiță ce e? Păi da, ca să fac colorant negru. Colorant. Păi avem deja, cred că destul. Avem nevoie de piatră. Am luat eu 16 cam puțină, dacă din asta trebuie să-mi fac și un furnal. Dar ce te-a învățat bunica tu? Cum să fac concret mai repede. Facem numai concret powder și după punem apă pe el. Ne știți unde Dumnezeu îi găsesc eu o daie de caracatiță? Mult mai simplu. Ok, atunci cine a inventat rețeta aia? Nu știu, pe că e Elon Musk sau... Nu cred că e Elon Musk, cred că Elon Musk e mort. Veni, da. Da, ce? Unde Dumnezeu îi daie de El- caracatiță care fac colorant? N-auzi, avem deja destul. Bă, că vrea una ca să-și facă un polis stick din ăsta. Bine, îți dau eu unul. Mă, trebuie să ne facem o dată o fermă, ceva fermă sau ceva de mâncare, că nu o să avem mâncare la infinit. Ai uitat station-ul lui domnul primar. Corect. Da, chiar totuși, pentru că, e doar mâncare, aia sunt burgeri, burger de 10 ani acolo, care, Știu, mă, cred că cam put purcărie. a trebuit să mănânc unul, că muream de foame și Mam. n-avea gust bun. Asta e tot ce o să zic. M-a schimbat ca om. Mă, deci ce coată pe aia și niște aici? Domnul Regăță cu... Am luat și niște yellow dye pentru concrete, ca să facem așa. Unde? Aici. Ia. Stai că nu, că am dat prea mult, am dat prea multă. O bune. Ce?
Dar arunc-o pe toată, nu știu să face aia. De ce trebuie să arunci în părți? Nu știu, așa face domnul acesta primar. Pe Sis și Așa. domnul Ed. Ed. Ed și Eddie. Trebuie să fac... Azi poate că mă duc după piatră, eu. Domnul Cârnar. Eu. Trebuie să luăm puțină piatră, nu prea multă. Adică avem nevoie de multă, de fapt. Da, domnule, nu mai faceți glume de astea pentru că... Un motiv. Mie nu mi se pare amuzant. Ei, dacă vrei, poți să continui tu să minezi. Ce? Vrei să continui tu să minezi? Păi da, e cău, de ce nu ai luat? Pentru că mie... Ne- Ne culcăm? Da, asta vreau să scriu eu acum, că ne culcăm. O să mor în curând sau ceva. Așteptați că măcar nu are. Că mor. Noapte bună. Imediat mă culc și o să în o secundă. Ce bine am dormit. Am dormit super bine. Mati, poți să-mi dai Cristi? Poți să-mi dai alea? Va trebui să modifici. Știu. Cristi? Da. Poți să-mi dai din ăla? E din ăla. Din ăla negru. Dă stone. Bine, ia stone. Unde? Unde ești? Aici, mă, tocmai ce trec pe lângă mine, uite. Și se face mai multe. Vă încurc, stați lângă, că sunteți foarte similari. Eu sunt un rat și el un Pikachu. Cine arată mine? Amândoi sunteți galbeni. Dar și tu ești calm. Cu toți suntem calbeni. Tu nu vezi că am ochelarii ăștia. Ești ochelarist. Am făcut 8 asfalt. 8 asfalt. Yeah, baraburu, Uite aici. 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 Au! Aici. Mi-am rupt piciorul. Aici, aici, aici. Nu, aici, nu aici, nu aici, nu aici. Aici. Da, gata, nu mai am. Hai să niște mâncărică de aici și așa. Cum ar fi Aici și așa. aici și așa, la ce e vreo problemă? Cu aici și așa? Aici și așa. Mă puteți să spargeți cu bastonul? Da, ciudată, gata. Băi, și fac că aici și așa mănânc un burrito. Ce fier, mă? Mă, mă mai tot dată pe aici, la... Mă, dar nu aș putea să iau astea de aici? Cred că au nevoie de iron. Ce? Cred că au nevoie de fier să ia ceea ce vreau eu să iau de aici, niște diamante. Ce? Vreau să iau niște diamante de la biserică și cred că am nevoie de un pickaxe de iron. Băi, păi puteți deja să avem diamante. Că deja am fier. Lol. Deja... O știu dacă o să furăm de la biserică, dar după să trebuie să facem înapoi, să le punem, nu? Sau după am putea să înlocuim cu blue concrete, nu mai atât. Nu. Afacere. Ui! Era din nou să cad ca în primul episod. Calitate superioară. Ce? Era din nou să cad în aceeași groapă ca în primul episod. Au! Lăsă-mă și eu să iau o col pentru că am nevoie de torsă. Am 10. Ok. Dă-mi una. Au, mă, am căzut în groapa. Dă-mi unul. Una. Dar puțin că am căzut în groapă. A căzut într-o groapă, nu l-am... Cred că e mort aproape. Groapa în care o să fiu mormântat. Ok, maintenance. Of them. I am not again, I am not a... Stai sunt într-o groapă.
Ah, Mucicraft. Aici. Zombiul ăsta, mă, ce fost aici, mă? Mă fripătoie? Fripătoie, mă? Au. Ar trebui să ne despărțim ca să facem mai repede, să facem toți o parte. Da. Pot să mă ocup eu de primărie? Bine, dar mai întâi hai să ne ocupăm de asta. Da. De fapt, primăria mă o terminat acum deoarece fă că nu mai are niște... Unde e Eddie? Unde ești? Mineasă. Dar am și nevoie de torță. Am eu, vino la mine. Dar unde minezi? Că nu ești în mină. Nu, sunt pe strată. Nu tu, Eddie. Eddie? Eddie nu știu unde e. Păi sunt și eu de tot. Eddie e și eu de tot, cică. Da. Așa, mulțumesc. Cu plăcere. Au! Am luat uraniu. Oh. Lasă-l, bai, cum îl ții? Ce caută asta aici? O capră! Moriu! Ai o problemă cu capra? Nu. Eu am o problemă cu rațele. Nu, rațele le iubesc. Am o problemă cu... Pikachu-i? Nu, Pikachu e ok, nu. Am o problemă cu... Mine? Cu Mă, tu nu ești furnicile. tot... Nici măcar știi ce aveai o problemă cu... Cu furnicile, Cupru. exact. Găsi cupru. Să mă uit în carte. Eu am o carte de rețete, dacă voi nu știați. Știu și eu am una. Am luat Toți. o am din vechi oraș, de care ești, doamnă primar. Ce? Cartea care ne arată totul. Ce, aia care ne arată. Animale? Ba nu, aia care ne arată cum să craftăm orice. A, da. O am și eu, cum să n-am, totuși. Eu primar să Exact, exact, domnul. Exact, exact. Da, singura chestie care nu pot să craftezi e admin tool, pentru că... Domnul primar, e... domnul primar, dumneavoastră sunteți Speak Boss? Domnul, sunteți Speak Boss, țicanul frumos? Sunteți? Nu? Dar sunteți Big Box, nu? Big Box, eu. Big box. Și am ajuns la bedrock. Și un bedrock în pământ. Am ajuns la bedrock. Nu, am spart o bucată de quartz. Fără să vreau. Și noi o să robi posibil acest quartz pillar. Hai că vorba am terminat primăria. Ai terminat aproape în primăria? Păi dacă avea numai fainuri și pânzele pe Ianshen. A, păi Liane, adică? Da, nu, păi Liane, da. da. Să fac Alex Ce? Maria, că era ușor de făcut. Și Exact. Și tu bă, vreau să fac altceva normal. Să repar. ce să ripar? Viața ta. A, E că ce să nu mai aveți primar. ce? Și să nu mai aveți primar deoarece dumneavoastră nu știu ce sunteți, mă, domnul. Popă sau primar? Primar. Ce aveți costum de popă? Mi l-a pierdut exact. De ce aveați, trebuie să zici, de ce aveți? Nu știu să vorbești? Aceeași chestie. Nu. Trebuie să fie respect. Da, încă mai are Liane, așa. Gata. Vreau să zic ceva, dar am uitat ce. Greu. Asta să reparăm, trebuie să reparăm strada după aia și după aia dacă zic eu să ne apucăm de asta. Da, eu zic că strada e cea mai importantă. Pentru că da, fără ea nu putem să mergem, nu putem să respirăm, da. Da, corect, că putem să facem mașini, deci fără strada, da, ai dreptate. Da. Da, băi, Așa. mașini o să avem nevoie de un om experimentat, că na, eu nu știu cum să fac o mașină. Tu crezi că eu știu sau? Bine, de asta cred că să avem nevoie de un om Diamante. experimentat. Bă, să mai fi nou oameni din alte orașe din războie. Că
na, sunt mai multe războaie. Nu numai pe ăsta care a fost și în orașul nostru. Sunt mult mai multe. 96! Poate tu vei fi aici. Unde? Nu tu, adică mă vorbeam cu ei, nu cu tine. Ah, cu ei? Cine a săpat așa de jos? Eu. Unde? În mina? Da, tu nu știi că dacă cad acum mor. Ma. Are nevoie de câteva lopeți, că vreau să mă duc să... Domnule primar, vin. Stai puțin că-ți fac eu o lopată. Asta că îmi fac eu, dar poți să îmi faci și tu. Că te fă. Ia uitați. Mi-a făcut o lopată de diamant. Nu de găsit diamante. În pământ. De unde să te găsesc? Deși ai găsit diamante? Da. Cum a fost că ai găsit? Da. Ia găsit diamante și nu mi-am dat seama. Mersi că mi-a făcut tot lopată de diamant. Plăcere. A nevoie de protecție, a nevoie de shield, armură, ceva. Îl fac acum, avere. Unde-i Matei? Sunt aici, lângă tine. Bă, mi-a făcut... Bă, dar tu câte... A furat de la biserică. Bine, nu mai furăm, nici netherite-ul ăla nu-l furăm, pentru că da, blocurile de diamante, da, dar netherite-ul ăla... Nu cred că îl mai facem. Gata, măcar asta. A nevoie de scurt. Să-mi faci și mie o armură, că tot vă faceți armuri. Da. Eu au acum niște nisip pentru Alex? galben. Și dacă dau bine noaptea, vreau să-ți fac un cadouaș. Oh, ok. Ca să te aperi. Că n-am vin taranture. Exact. Unde ești? Sunt plecat să ia niște resurse, o să fii mai încolo, putnițel. Ok. Așa, bun. Barabule? Bagaburi. Babi. Trag baberi. Mă, pot să iau sen cu ăsta, mamă, ce o peie. Clar că domnul are 70 de ani. Că se vede. Care domn? Dumneavoastră! Ah, Care alt domn? tu. Ba, ești un domn. Foarte respectabil. Exact. Băieți, eu mă duc să schimb la bancă niște diamanți, niște năsoși. Ai. N-are bani. Te duci să schimbă la bancă. Dar ce bani? Că la bancă n-avem bani. Au fost furați toți. Exact. Băi, și ce mai schimb eu? Cum să mai Aero. Nu o să mai fiu eu bogat. Da, nu te îngrijora, la fabrica aia de sus se poate facem bani, fabricăm bani. Place ideea. Bani falși. Nu în genul ăla, nu falși, adică bani pentru noi, ca după asta să avem o economie bună, că dacă printăm la infinit, atunci nu mai e economie și nu mai cumpăr nimic. Veserii. Asta ziceam și eu. Sau să n-am zis eu primul cu despre Dar de ce el primar, vă că nici măcar nu știe? Voi nu știți economia, domnul, ne duceți în inflație, ce faceți? Eu nu știu cum domnul a ajuns primar. Cum a dat să primar, dar chiar? Păi, Pe la masă sina. păi am dat foarte multă făină. Ai dat foarte multă făină. A, Ulei. și ulei, a dat foarte multă făină și ulei. Ai înțeles, mă? Am venit de Oh. desferiție, domnul. Acum aflu, tocmai ce mă întorc. N-am înțeles că surd ca domnul. Mamă. Dacă domnul v-a scos ceara din urechi sau ce ați făcut? Că văd că l-a auzit mai bine pe domnul. Da, mi-a scos ceara Pe și- Cristi. Ah, ok. Cum? Ce? Cum? Cu mâinile. A, și nu sunteți murtari pe mână. De ce fac vrăbi? A lins mâna. Degetul. Eu de ce am atins mâna lui. Nu mersi. Haide că am ajuns acum. Domnule, Da. Da-mi. Wow, și armura?
Era să uiți, este? Yeah! Domnul primar. Avem nevoie de un loc unde să facem gloanțe. Dacă e că eu nu mai am și n-am ce să fac. Nici eu. Am eu. Am eu. Cred că pot să fabric. Pot să fac ret. Băieți, am eu. Lasă-mă că eu chiar eram expert în asta înainte de toate astea. Așa? Ma, cum se făcea? Stai puțin. Așa, adică... Lasă-mă pe mine că știu eu, te ajut eu. Stai, doar să ies din... de aici. Eu doar o să stau niște în hot tub. Cred că am craftat puțin cam mulți. Ce, cât ai craftat? 72. 72 de ce? De galben concret. De galben concret, da. Galben concret, bravo, ce? Hai, X norocul meu, cad într-o groapă. Trebuie să mă reparăm asta mai repede, că dacă cădem în continuu, că tot în continuu cad în groapă și o să mor la un punct, cred. Nu vreți să Zic dormim eu. mai bine? Că fă că s-au spawnat toți monștrii pământului. Am eu. Da, bine, hai. De am treaba farm. Fuiți. Fuiți. Ce foi? Fuiți. Capul meu. Aici. Că sunt monștri. Trebuie să-i omorâm. Haide sus. Da, chiar, hai să ne punem sus. A luat cine un scaun din ăla, la... Aici. Nu știu cine l-a luat. Haide, ceac. Nu merge. Dar dacă mă întrebați de cum sunt eu expert în arme, simplu, eram șef la poliție. Dă-mi patul. Eram șef la poliție. Era. Culcați-vă. Unul dintre voi. Ce-ați făcut? E un creeper aici. Sunteți bine? Dă-mi patul. Nu știu cum voi ziceți la monștri așa, dar eu zic la ăla creeper, pentru că e peste tot, te urmărește. Puneți. Eu nu pot să mă pun lângă tine, tot nu pot. Și mă pun, băi. Stai put. Edi, dă-mi patul. De ce nu mai pot să mă cum? Nici eu. Edi! Uite la aici, în spatele tău, tu nu-l vezi? L-a pus. Cred că trebuie să le Mă, dar ce ai? Nu-l omorâm, eu nu omor niciun zombie. Să tu râți. Cred că i-am chemat. Cred că sunt în secție. M-am paricat toate ușile, pe unde ar mai fi putut să intre? Hai să vedem. Nu sunt. Că ea... Uite, m-am culcat, m-am pus. Unde? Jos. Da, era. Gata. E zi, acum toți ard. Ha. În afară de noi, că noi suntem creatori pasivi. Mă uit dacă... Stai, sold... Muriți! Uite, aici lipsește. Uite, aici mai lipsește. Dar trebuie să... Cred că o să distrugem magazinul ăsta ce era aici. Parcă a zis dumneavoastră că era Ikea mai de mult, nu? Da. O să să facem ceva cu... Că na. N-ai zis că e cheia. Bă, da, zis când ne-am întâlnit cu el, că nu ne-am întâlnit. N-a zis. Ba, da. Ba nu. Baru. Așa. Hai să-l mai reparăm aici și cred că după aceea, sau cred că, hai, acum o să punem capăt la acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne revedem pe data viitoare. Pa!